Dragilor, bine ați venit la un nou episod al podcastului Wines of Romania. Sunt Marinela Ardelean, iar astăzi vă invit alături de mine aici în Cluj, într-un loc absolut senzațional, alături de un om deosebit, și anume Darius Mârza, proprietar Wonderland Resort. Bine v-am găsit, bine te-am găsit, Marinela, și hai să începem nebunia, cum să nu, cu drag. Dragilor, să știți că cu siguranță mulți dintre voi l-ați întrezărit sau văzut pe Darius în mica noastră, sper eu, cât mai mare comunitatea vinului românesc, întrucât în ultimile luni de zile am cam luat la pas orașele din România, orașele mari din România, dar și în afara țării, datorită lansării cărții 50 de vinuri și preparate din România. Darius, care a fost cea mai faină lansare? La Wonderland. Wonderland, asta a fost prima. Și cea mai așa de corazon la Baia Mare. Trebuie să recunoaștem, da, acolo a fost cea mai unsă și spirituală treabă, dar așa, ca impozanță, nu are legătură de Wonderland, dar la Wonderland. Tot zici tu cu București, dar tot provincia a fost la putere. Tu știi că aici mă simt ca și acasă întrucât Maramureș și la aruncătură de piatră de Wonderland Resort, nici măcar Cluj, de Wonderland Resort aici. Și eu cred că provocarea pe care mi-ai lansat-o după lansarea de la București, la care ai venit, serios, zice, auzi, dar fain ai făcut tu ce ai făcut aici, dar parcă se poate mai mult decât ai făcut aici. De ce nu zi la mine să facem o lansare așa cum se cuvine și cum meriți și merită cartea pe care ai făcut-o? Și am spus că lumea atunci. Așa că la 2 săptămâni după ce ne-am văzut pentru prima dată, am avut cea mai mare lansare de carte din România. Tu tot ce faci în mare, Darius? Da, zice lumea că sunt așa un pic mai megaloman, dar nu are legătură, chiar nu-s genul, dar îmi place orice fac, mă implic maxim, mă străduiesc maxim, cu dăruire maximă și dacă trebuie să mut un dulap sau să joc fotbal sau și dacă joc remi, joc până la sânge, joc all in, de să nebunez, să crap pe masa sau așa la ce joc. Deci așa e, practic, întotdeauna la orice fac maxim din punctul meu de vedere. Și era o tipă chiar din București și zicea, da, așa e că se vede omul care lucrurile mici le face bine și cu lucrurile mari face adevărat și implicat. Dacă îți bagi joc de lucrurile mici, n-ai cum să nu-ți bagi joc de lucrurile mari. Zice mult un lucru mic făcut bine sau rău. Și atunci, bine, dar eu nu conștientizând treaba asta, automat așa îți cred că creat și lăsat de Dumnezeu, încât absolut orice fac o implicare maximă. Că e vorba de familie, că e vorba de relație, că e vorba de orice pe lume. Da. Și de aia și proiectele mari, că întotdeauna vreau să mă întrec și să fac un lucru notabil, memorabil și să aducem real plus valoare societății. Să știți că înainte să dăm startul acestui episod, îmi spunea Darius, și dacă vreți să mă întreb și de altceva, nu de business și de zona antreprenorială, că deseori am fost întrebat, mai întreabă și de altceva, nu toată zona numai de business, că mult ce am făcut să cam vede și dacă nu se vede, neapărat să vă urcați într-un avion, într-o mașină, într-un tren sau luați o bicicletă, musai de ajuns aici, pentru că cu siguranță acest loc, cel puțin pe mine, așa m-a făcut să mă simt, te face și mai mândru sau mai mândră că ești româncă, mulțumită a ceea ce tu ai făcut aici. Dar în afară de, că nu te lasă de pe zona de business, că am zis, lăsăm deoparte, pauză la zona de business. Da, am vrut să zic că nici măcar nu pe mine trebuie să mă felicit și nu de mine trebuie să fii mândră, că trebuie să fim 100% știi de Dumnezeu, care El ne dă și energia, și ție, și mie, și harul. Și știi cum, lumea, mulți au tendința să asume lucrurile, dar e super greșit, fiindcă fără înfăptuirea de la Dumnezeu, care e strict a Lui și o dă după bunul lui plac și în măsura cum și-o dorește, tu gândești am fi ca Manole.
toată ziua am tot face și noaptea s-a ruina tot ce am construit ziua. Și ca să rămână și să dăinuie în timp, este 100% după bună placă a lui Dumnezeu. Că, auzi, mulți oameni sunt harnici, că sunt, mulți oameni sunt deștepți, mulți oameni sunt întreprinzători, dar ca să rămână un lucru și proiecte mari realizate și, repet, să dăinuie, este strict înfăptuirea de la Dumnezeu și nimic altceva. De ce crezi că te-a ales atunci pe tine Dumnezeu să faci, nu ce ai făcut aici, toate proiectele sau lucrurile pe care le faci, să le faci cu atâta... Da, nu m-ar pe mine m-a ales, că și pe tine în ce faci e senzațional și... Nu, de ce ne-a ales pe noi? De ce te ales pe tine? Ia. Și pe Domnul și pe toată lumea. Schimba subiectul, zâm. Așa, da. Nu, păi, fii atent, și mie mi-a trebuit mult și așa ca să-mi dau seama 100% că este mâna lui Dumnezeu și îs pe calea lui. În 2020, în pandemie, în plină pandemie, atunci am testat să văd 100% dacă îi ce trebuie, când am înțeles niciodată de ce am ajuns în domeniul ăsta, știi? Eu care nu aveam nicio tangență inițial, că eram tot cu softul, cu minuni, cu alte treburi, cu calculatoare, cum am ajuns eu la evenimente. Și da, a fost 100% voia lui Dumnezeu și, în primul rând, la începutul vieții și în copilărie mi-au închis ușile prin părinți, că cel mai ușor este să-ți închide prin părinți, că nu te lasă taică-to, nu te lasă maică-ta să faci treaba și îți închide ușile și atunci automat ai numai o ușă deschisă și tot prin ușa aia să o urmezi, inconștient, că nu-ți dai seama, nu poți să zici că la începutul vieții ai o credință real puternică. Ai o credință inconștientă, insuflată, poate de bunici, de părinți, ești un om religios, un creștin bun, călduț, cum se zice în Biblie, dar clar 100% a fost voia lui Dumnezeu ca să ajung într-un domeniu care are o deschidere mare și amplă către oameni special, oameni influenți, către artiști, către... În timp, să pot ajunge, Dumnezeu să poată influența mase mari prin mine de oameni. Acum, că cum și exact configurația aia numai Dumnezeu știe final. Dar eu undeva îs pe un traseu, îs la mijlocul traseului, până acum mi-a fost un antrenament în viață și de acum încolo m-a deschis și m-a pus să ajut, să motivez, să insuflu, să deschid ochii, să pot fi un sfătuitor, un duhovnic la mulți oameni și așa, dar în principiu are clar un plan mare, undeva, tot făceam mișto că dacă mă întreb treaba asta, zic că poate mă face patriarhul României, că nu se știe niciodată, așa. Deci, în principiu, da, 100% simt și am simțit întotdeauna că voi fi undeva ca să poată Dumnezeu influența în bine, să aducă plus societății într-un mod activ și real prin mine, Dumnezeu, știi? Să știi că te înțeleg mai mult decât pot să-ți spun, dar simt nevoia să fac o paralelă. Misiunea mea, după cum bine știi, e de a face vinul românesc recunoscut, respectat și apreciat în lumea întreagă. Dar care e misiunea lui Darius? Nu care sunt planurile tale, care e misiunea lui Darius? Nu-i planul meu, eu mă las foarte purtat acum de vânt și foarte așa, chiar la voia, nu a sorții a lui Dumnezeu, așa încât oricând aș lăsa orice și dacă trebuie aș urma 100% ce-mi deschide următoarea portă sau următorul nivel, nu am nimic a plănuit eu așa 100%, doar că de-a lungul vieții am avut niște viziuni de la Dumnezeu și în viziunile respective aveam așa că în momentul când se întâmplă treaba asta, mi-am terminat antrenamentul și next level și atunci trebuie să ies în față. Fiindcă toată lumea când m-a abordat și de podcast-uri și de toate interviuri, întotdeauna am fost super retras din punctul meu de vedere, că totdeauna vreau să, când voi ieși, să ies smerit, să ies cu înțelepciune și real să pot aduce plus valoare la orice zic sau în orice interferez. Și practic, da, trebuie să ajung și eu la o vârstă reală și matură, nu un copilandru și practic toată tinerețea strict m-a antrenat greutăți multe, treburi complexe ca să pot demonstra și să am așa ca un fel de CV, un fel de portofoliu, că e una când zice un om, și de-aia nu-mi place mult să povestesc despre lucrurile pământene astea materiale, că ele sunt un instrument pentru a demonstra pământenilor
că, da, omul ăsta nu mai zice că și face și real e capabil și real poate să facă treburi. Că e una când vin oameni în fața ta și îți povestesc că ar face, că ar muta, ar rupe munți, ar muta marea și ei toată viața au stat în chirie și nu au dat un salariu la nimeni și nu au plătit un impozit și nu au plătit un TVA și nu au făcut nimica, dar ei fac toate și rup țara și lumea în lung și în lat, știi? Și atunci, practic, da, nu știu să zic. Dacă vreau, fii atent. Tu mi-ai zis și m-ai rugat să evit subiectul, dar nu pot. Că cu siguranță sunt mulți pământeni care nu știu cât ar merita să știe, și anume, un minut, dacă ai putea descrie, Darius, cine e Darius Mărza și Wonderland și ce faci tu? Într-un minut. Da, Vezi că te cronometrezi. Foarte bine. Îs o unealtă iscusită a lui Dumnezeu prin care a creat tot ce vedeți aici. Da, oamenii, ce aici? Ce aici? Ce aici? O mini-stațiune unde puteți de la hotel cel mai luxos din Europa până la parcul de aventură și hexagonul cel mai mare din lume, 30 de cai, piscina cea mai mare din Transilvania, spa-uri, restaurante multe, puteți de la adolescenți, la copilași, la adulți, la cupluri, ne mulăm pe toate categoriile și sociale și pe toată lumea servim maxim și facem cu iubire și cu implicare maximă și da, e nevoie să vedeți că există la voi în țară locuri și oameni care să-ți bat, să întreacă Turcia, să întreacă orice all inclusiv și da, să fim aici, să vă slujim și clientul nostru real, stăpânul nostru. Darius, a fost vârsta o problemă sau o piedică în traseul tău profesional? Nu, chiar niciodată. Dar, da, când eram tânăr, mă înroșeam și un pic, când zicea, bă, copilul ăsta, bă, tânărul ăsta, așa cum toți așa îmi zic oamenii și mai fac mișto că, na, când întreb așa și când sunt între copii, nu știu, când știi tu că mă mai uit și pe acasele de copii și stânga-dreapta, zic, copii, nou, câți ani am? Și prima dată ziceau așa cam 36, după aia, după câteva săptămâni când mai întrebam 32 și ultima dată m-am ajuns la 22. Și zic, mă, la 20, când îmi zicea cineva, la 18-20 de ani, că ai de capul meu, mă, copile, că te mănâncă mafia, că nu știu ce, că nu știu cum, că așa, că cum te gândești tu să te bagi într-un domeniu așa de nou și așa de versat și de nașpa și de nu știu cum și de dur. Și eu mă uitam așa la ei, nu există nicio opreliște în lumea asta, faci ce vrei tu, numai să o faci implicat și serios și să crezi în treaba respectivă. Și cu credință și cu intenții bune și nu există să nu faci, să ai super rezultat și să, cum să spun eu, din orice lucru poți câștiga dacă nu te gândești la partea materială și la cât o să-ți aducă, ci strict, mă, ce fac, trebuie să fac foarte bine, foarte cu implicare și apoi și folosele și roadele o să vină ele pe parcurs, automat, știi? Și practic, da, așa am făcut tot și la 18 ani și la 20 de ani am avut aceeași mentalitate, dar față de acum mă distrez și îmi place, că m-am dus și la director din turism, nu mai rușesc, dar mă punește râsul și mă distrat și le zic, da, acum 22 de ani, când îmi zicea cineva treaba asta, da, mă roșam și un pic așa mă înmuiam. Apropo cu lăsat un scaun, așa mă făceam chitic în scaun. Acum nu, acum mă distrez, îmi place și mă unge pe suflet. Și atent, Darius, familia care nu doar o pomenești de fiecare dată când, nu doar când ai ocazia, dar mai ales când merită, te inspiră sau te motivează? Îmi dă un echilibru, în primul rând, și eu zic că, știi, este vorba asta că în spatele la fiecare bărbat de succes este, sau bărbat puternic este o femeie puternică, știi, sau un bărbat puternic, o parte feminină care susține. Da, așa e, dar lumea o vede altfel, o vede că ar fi o chestie, cum să spun eu, așa de acțiune, dar nu e așa. Dar echilibru care ți-l dă o soție și o familie, îi totul. Adică dacă tu sufletește, ești bulversat și singure
dăți din viață când îți la pământ jos, dar jos, așa, gen ca unii care s-ar sinucide, este când am scandaluri și tensiuni în familie, în mod special cu soția sau clenciuri. Încă n-am ajuns să am așa majore cu copii, că încă totuși au o vârstă micuță. Știi cum zice aia? Copii mici. Copii mari, Da, deocamdată n-am ajuns la copii mari ca să zic eu că nu pot să-i am probleme sau am avut probleme mari. Așa, chiar neglijabile. La mine, în general, problemele sunt neglijabile. Că nu, tot problemele sunt așa, sunt neglijabile sau te pun în cap în funcție de atitudinea care o ai față de probleme, știi? Dar cert-i că când am tensiune în familie, când am scandaluri și așa pe hate cu soția, atunci jos caput. Că în rest, nu mă dărâmă nimic. Material, nimic, controle, minuni, ziare, bolunzenii, ce scriu, cum scriu, nu am treabă. Dar peste toate astea, când mi toate și muncesc mult și am și multe evenimente, că o să vezi că azi acum apare chill. Să vezi tu mai de seară ce nebunie o să fie, că ar fi fost nebunie și în timpul zilei dacă nu era vremea asta periculoasă. Trebuie să le spunem celor care ne urmăresc că am stat vreo 2 ore să căutăm locul potrivit. Nu că nu ar fi multe, sunt foarte multe locurile unde puteam să filmăm, dar plouă afară. Apropo, de pe vremea asta, știi cum e vorba? Ce 3 lucruri poți să faci? Unul dintre ei. Să numeri banii, nu-i bea avem, că suntem plini de credite. Așa, 2, să faci copii, avem toți și avem și mulțumim la Dumnezeu că avem și 3 podcasturi, frate. Și așa, ne-am dus pe opțiunea 3-a. Ne-am apucat de podcasturi pe vremea. Mai pot adăuga o anexă, dacă îmi permiți. Degustări de vin, dragilor, degustări de vin. Eu ți-am zis că și să ne apucăm, ți-am zis că nu, că să fim mai în banca noastră. Stai că n-am început, am încălzirea cu podcast. Da, warm-up-ul. Asta e cum se zice, ca să nu te deshidratezi. Corect. Când bei vinul. Ai văzut că am învățat. Atât eu am învățat, dar eu știam multe și înainte, da, cu lansările și evenimentele de vin. Nu știam așa mult înainte, dar acum, după lansări, m-am mai culturalizat. Cel puțin am umblat mult. Apropo de vin, la prânz am luat lista, meniu de vinuri. N-ai verificat. Okay, da, am verificat. Dragilor, tu zici exact. Nu. Musai trebuie să vă zic că nu știu dacă am rușit deja sau nu, dar mă bucur aproape cu emoție. Toate vinurile din ultima sau cea mai recentă carte, mai cele 50, le-au luat așa cum o zi mai devreme, Darius, pac. Le-ai și degustat. Acum dimineață, surprins că... Măi, le-a listat toate în meniul lui aici la bistro. Multe lume și unde găsesc toate vinurile? Păi la Wonderland Resort. Trebuie neapărat să mergeți acolo. Super. Cu sau fără familie, indicat ar fi cu familia. Dacă nu e cu familia, zice oricum, dar poți să-ți faci familia aici, la ce desfășurare de porții și de activități. Dar este singura locație din lume care are toate vinurile din cartea. Avem un record mondial. Iată. Hexagonul de activități, parcul de aventură, plus... Deci cât e în total ea? Sunt 2, plus avem acum o praștie care e singura din țară. Ce ai zis? O praștie acolo, asta o praștie umană, te pune, îți dă drumul. Acum ceață nu se vede, dar se prea fii atent ce m-am gândit. Eu știi când căutați voi locurile care zic că unde să facem podcast-ul, știi? Și m-am gândit, fii atent, vin, treabă, chestii, romantic, vremea asta, așa. Îmi ploie, frate, cât e de latino și de treabă serioasă. Făceam acolo că băteam pe ăștia din America de Sud la filmări și la asta. Rupeam tot de telenovele de aici în vremea asta afară. Da, să știi, dar că mi-am adus 2 spumante să fac un reel acolo, un video lângă piscină. Dar oricum poți să faci, că aici dacă te duci prima, e jacuzzi, are 37 de grade, puteți merge și piscina de lângă are 31 de grade. Încă acum este așa abur din ea. Deci, practic, oricum te poți băga și duce, luați halatele, că aveți halate și dați drumul la treabă. Ca să ai curaj, priată începi warm-up cu spumantul. Și după aia, cu a doua sticlă, o continui să faci reel-ul. Unde suntem aici? Pentru cei care admiră atmosfera asta. În hotelul de 5 stele, care îl avem Grande Vista, și aici este chiar apartamentul, s-a zis, prezidențial, sau cum se numește asta, cel mai fain apartament. Cel mai fain.
din țară, putem zice din țară minim, eu cred că și din Europa, are 300 de metri pătrați și o să faci un reel și îl arăți aici la oameni, că n-ai rost să pierdem vremea descriindu-l, dar are multe lucruri faine. Și da, poți să le arăți și cum faci duș așa electronic, cu touchscreen, cu minon, cu de toate, stai acolo la jacuzzi, dacă nu vrei afară, faci dinăuntru, ai apucat să vezi. Nu. Nu? Nu, n-am apucat, nu. Mă bine, las că ai vreme. Adevărul e că atât de multe de făcut aici, câte zile ai avea nevoie ca să te bucuri de tot ce ai gândit pentru comunitate? Că m-am întrebat de la recepție, tu câte zile stai acum să probezi? Câte ai planificate? Să văd dacă ți ajung. ai noroc că e vremea așa mai, nu ține cu Exact, noi. că eu stăteam mai multe zile, exact, dar exact. adevărul e că le-am promis alor mei, mă duc la Maramureș, trag o fugă până la Maramureș. Când mergi? Cred că mâine, da. Mâine? Nu, bine, că trebuia să știu că vineri intră Andra și am vrut să văd dacă trebuie să vă țin loc la amândouă în dracuzi. Deci am zis că trebuie să sun pe Andra să zic, mă, tu Andra, zis că uite-te, eu știu că vă știți bine, că tu cu cine te știi? Cu Cătălin? Cu Cătălin. Cu Andra, nu te știi? Nu mă știu cu Andra, dar știu că sunt pasionat, cel puțin Cătălin, cam știu gusturile la vinuri, așa că dacă îmi ziceai, pregăteam aici o surpriză de... Vineri. Și mă întreba lumea, dar stăm la mai mult de vineri, că vine Andra cu familia Măruță. Zic, eu nu știu, dar să cunosc, nu problemă, că pot să te iau și împreună, că suprafață este. Adevărul e că e un loc care atrage energii și oameni extraordinari. Dar te las pe tine să descrii mai bine energia asta care și-o consumă și-o provoacă locul ăsta. Da, energia trebuie simțită, este o energie pură, divină, puternică și toată lumea o simte și vibe-ul ăsta aparte, toți care zic și care calcă aici zic, bă, da, e senzație, e aparte, te simți aparte, lăsând la o parte tot ce ține de construcții, de materiale, de fiecare ce ia cu suprafețe, cu de toate, feeling-ul care ți lasă la sfârșit e complet unicat și simți, unde e apropierea cu divinitatea, simți, harul, îl simți și intră în tine, că vrei, că ești ateu, agnostic sau super credincios, toată lumea îl simte și pătrunsă și pe atei încercăm să îi transformăm cu frumosul, că știți cum și treaba asta cu atei, eu unul încă cred cu convingere maximă, că și care sunt atei și sunt agnostici, alții care sunt de categoria asta, nu există așa ceva, există următoarea treabă. Oameni care din cauza că nu cred în ritualuri, din cauza că văd multă corupție, multă treabă la partea politică și în biserici, clar, toată treaba asta că se tot scindează cultele și se tot divizează și nu știu ce, dacă nu e o unitate, că până la urmă e tot o chestie de orgolii, de mândrii, de fiecare că vrea să fie șeful. Și, practic, frumos ar fi că unul e Dumnezeu, să fie o biserică unită, dar problema știi care e? Că fiecare zice, nu te unești tu cu mine. Nu s-ar uni, n-ar face ei pasul, nici măcar fiecare să facă câte un pas să se întâlnească la mijloc. Și atunci de acolo îs rupturile mari. Și atunci, da, un om care, să zicem așa, mai realist, mai cu școală și le ia lucrurile așa super negru pe alb, zici, mă, uite, de ce să mă duc eu să fac, uite, popa ăla ce face. Dar de-aia există să faci ce zice popa, nu ce face popa. Și asta, dacă tu o crezi și asta o și pui în aplicare în viața ta, poți muta munții. Adică, real, poți să fii super credincios și intelectual. Că cumva intelectualii ăia super, mulți dintre ei, nu poți să fii și de una și de alta. Nu există. Tu, dacă încerci cu logica să demonstrezi că preotul ăla sau biserica aia, nu știu cum, normal că poți să-i nimicești. Dar nu asta e ideea. Treaba e foarte simplă. Există o școală a sufletului și spirituală, care sunt bisericile, și există o școală a intelectului și a minții, care școlile, universitățile și așa mai departe. No, bun. Acum, și familia unde e? Familia e unitatea. Așa, dar stai numai să te ce am spus. Și tu gândește de așa, că practic, exact
cum școala nu ți-o alegi, exact cum nu are sens discuta, mă, tu ești la școala aia sau la cealaltă. Bine, mă, acolo m-au dus părinții, în zona aia m-am născut, în treaba aia acolo au fost fratele meu, eu au fost mai comod la părinți. E o chestie de context. Așa și din punctul ăsta de vedere. Adică e super aiurea tu să judece și să critice oameni din culte diferite sau de etnii diferite, că tu ești de la de... Mă, aici m-a lăsat Dumnezeu. În familia asta, în zona asta, în cartierul ăsta. Da, mă duc la biserica asta, că aici o hotărât părinții și au fost cel mai apropiat. Treabă, știi? Și atunci de-aia vin toate dezbinările astea, invidiile, orgolile și de-aia un om care știi din exterior, vede treaba asta și zice, eu nu cred, eu sunt ateu. Dar de fapt nu poți să nu crezi numai când te gândești cât de complexă mintea, ochiul unui om și orice organ le iei în parte, să poți să crezi tu că e ceva întâmplător. Cum să fie întâmplător când, cum zic eu la toată lumea, un ceas, dacă îl dezmembrezi și îl pui într-o cutie și îl tot faci așa 100.000 de ani, niciodată nu o să mai fie ceasul înapoi făcut nou. Tu cum crezi că dintr-o explozie, dintr-o nu știu ce, dacă nu a fost un lucru de o super minte, dacă poți să-i spui minte, la Dumnezeu, care ne-a creat pe noi ca oameni, să crezi tu că întâmplător o explodat ceva și s-au alineat toate lucrurile și s-au făcut om. Vezi de treabă când tu paharul ăsta, dacă îl spargi, care e un pahar, nu e un ochi, nu e o inimă, nu e o nimica, dacă îl spargi, te las cât vrei tu și îl pui într-o cutie și atât îl explodezi aici și arunci cutia în sus și în jos, de acum, de 100 de ori cât e pământul creat și niciodată nu o să mai faci paharul înapoi. Niciodată. Tu m-ai pus pe gânduri, amă. N-ai glumit cu patriarhul la început. N-am glumit. Așa, na bun, hai, mai întâi cu familia ai zis. Ce zici, nu are o școală a valorilor, familia? Nu contribuie la valori? Nu, familia îi... unitatea și familia, știi ce e cea mai importantă și totdeauna trebuie să zic că e proiectul zero a nostru. Din cauza că singurul lucru, dar real, sigur l-am mai zis și mai auzit, însuflețit pe pământul ăsta, copiii pe care le lăsăm în urma noastră. Și atunci, noi față de ei avem o responsabilitate maximă și indirectă și față de societate, că real, singurul lucru care poate influența societatea asta sunt copiii, că în rest, că o sticlă de vin, că 2 sticle de vin, că clădirea asta vin rușii și o confiscă, că explodează, că nu știu ce, oricum nu o să ducă de prăpăd omenirea asta sau nu o să ducă clădirea asta. Adică să facă extraordinar de senzațională sau extraordinar de prăbușită clădirea asta. Niciodată. Pe când un copil a meu sau a tău sau oricui poate să ducă în faliment omenirea sau poate să o ducă în super prosperitate. Și atunci contează mult. Deci, practic, familia și copiii, să le fim un exemplu, să le fim aproape și să... Da, ei vor sta la baza societății și a viitorului și a nostru și a tuturor din jurul nostru. Ce te-ai ambiționat să organizezi, să găzduiești, nu doar să organizezi, cel mai mare festival dedicat familiilor din România? Da, și aici te las pe tine să-l prezinți, că atât de bine l-ai prezentat de fiecare dată, ești magică și magnifică, chiar mai bine decât mine. Știi ce am reținut eu primul lucru când mi-ai povestit? Zice, e dedicat familiilor și mi-ai povestit ce activități pot să fac. 1-3 august, a doua ediție anul ăsta. Peste 50 de oameni așteptați, dar ce mi-a plăcut cel mai mult, și unul dacă n-are copii, ce face? Sunt multe, spre exemplu, resorturi, hoteluri, dacă n-ai copii nu poți să mergi. Deci nu, și că aici poți să vii și fără copii. Dar riști între ghilimele. Trebuie să-ți dorești. Să-ți dorești. O familie. Să pleci de aici cu o familie. O familie. Nu ai familie, e senzație. Festivalul e fix pentru tine dacă îți dorești să ai familie. Așa că eu cred că ar putea sau ar trebui să devină o dată importantă în calendarul fiecărei familii care are ceva de oferit, de descoperit, de dăruit, cu atât mai mult la o aruncătură de piatră oriunde am fi, cel puțin în Transilvania. Da, și ar fi bine, sincer, și sponsorii să se mai activeze, că pun accent numai pe lucrurile astea virale, mari, de amploare,
Dar, din păcate, nu pun accent pe cultură, pe familie, pe societate, pe lucrurile reale care îs de valoare, și așa mai mult pe non-valori care ar prinde bine la treabă. Și ar trebui un pic să facă un switch, fiindcă lucrurile astea, cum faci și tu, cum am și eu, care au potențial, ar putea rupe și ar putea influența în bine multe persoane și multe proiecte, dacă nu-s băgate în seamă. Dacă ai un proiect mare, să zic, mai bolund, cum zic eu așa, că nu vreau să dau nume, că niciodată nu folosesc nume. Normal, dacă tu ai sponsor de 10 de milioane de euro, ai făcut un lucru amplu și influențezi, adică, corect, cum să zic, lumea să uite să fie, câți au 200.000 de participanți? Da, lux, ne băgăm acolo, sau tot acolo se bagă banii. Bun, dar și ăla care e mai mic, dar vezi că e om cu potențial și vrea să promoveze o valoare, un lucru puternic. Dacă un pic l-ai ajuta, cu un sfert din banii pe care ai ajuns cu ăla, ar face un lucru mai de impact. Ar ajunge la mai mulți oameni. Dar normal, dacă nimeni nu-l susține și nimeni nu-l ajută, așa este, frate. Cum poți să dezvolți de unul singur când altul dezvoltă o non-valoare cu multe forțe lângă? Două lucruri, nu stai să zic, până nu zboară din minte. Știte. Coerența. Ce ai zis tu la începutul acestui episod? Pe mine nu mă descentrează când am o greutate la nivel profesional, dar dacă nu merge bine în familie și dacă nu mă înțeleg sau dacă am o dificultate în familie, mă descentrează și profesional. Baza echilibrului, a succesului, a dezvoltării pe toate planurile e bunăstarea în familie. 100%. Așa că investiția în zona asta duce succes sau aduce succes pe toate celelalte planuri. Pe de altă parte, hai să facem un apel. Unde e camera ta? Ea cred că e acolo. Partenerilor, nu sponsor. Parteneri, vorba ta. Tu trebuie să cauți un partener, nu un sponsor. Am zis greșit. Parteneri. Ce calități ar trebui să aibă și ce poți tu să oferi unui partener? Iată. Mircea Radu, să știi că am luat ceva de la... Din dragoste. Din dragoste pentru parteneri și pentru toți semenii noștri. Da, ar trebui să-și deschidă ochii și prin mine să poată să facă plus valoare reală societății, nu numai să ajungă la un număr mare de oameni, ci prin mine să ajungă să promoveze lucruri reale, puternice, care contează la baza societății și care va impacta maxim în educația și în viitorul următoarelor generații. Adică, degeaba tu mergi și susții lucruri care o să tragă în jos următoarele generații și viitorul. Numai de aia că ai deschidere mare la un public larg în momentul ăsta, dar nu aduci plus valoare. Nu atâta că la mulți oameni ajunge informația ta, dar ai putea informația ta îmbrăcată într-un mesaj puternic, real, spiritual și deep, care să poată lumea să îl folosească în viață. Știi cum o văd eu, Darius? Eu m-am întors azi dimineață de la Jidvei, deschid o paralelă. Unde e un producător care ce face și ce-a construit, a gândit pentru următoarele câteva generații. Iar ce văd eu aici cu festivalul și cu activitățile pe care le ai tu, e un proiect care crește cu pași, poate nu atât de mari cum și-ar dori unii parteneri sau sponsori, cum ziceam mai devreme, dar care ți asigură o stabilitate și o dezvoltare care are efect ca bulgările de zăpadă pe foarte multe paliere. Așa, și degeaba ne tot plângem noi că, uite-te, nu au fost și alegeri și minuni, că ce rău a ales lumea, că nu știu ce. Ai impactul societății, ce a fost promovat în societate și pe ce s-a pus accent. Ar trebui să facem switch la pe ce punem accent și pe ce promovăm și pe ce difuzăm și ce susținem. Nu să zicem noi, uite-te ce rău am ajuns. Păi am ajuns rău că asta am promovat. Ce promovezi? Aia ți se întoarce. Și atunci e simplu. Dacă ei ar face un pas să promoveze și lucrurile culturale, spirituale și evenimentele așa, de familii, de lucruri care stau la baza societății, că astea stau la baza societății și la baza viitorului și a bunăstării și a lor, că ei nu-și dau seama. Pe termen scurt, contează lucrurile care ei le susțin.
pe termen lung, mediu și lung și pe viitor, contează lucrurile de care povestim noi aici. Și e greu să înțeleagă în momentul de față. Plus, mai e așa o problemă că foarte mulți de la firmele mari, știi, de marketing, sunt oameni care încă nu și-au întemeiat o familie serioasă, știi? Și poate nu au copii, poate nu știu cum și așa, încă ne în banca lor și atunci, când mergi tu cu un proiect, cu familie, cu minuni, să uite așa lung la tine, ce e aia? Încă așa, le vine că să râdă, așa, ce familie, ce tuturor companiilor. Stai să-mi iau Dexul, familie, da, nu știu despre ce vorbești. Bine, lasă că pune aici și mai trimite 2-3 mail-uri cu kind reminder că o să luăm în calcul. Apel tuturor companiilor care aveți ca director sau directoare de marketing, părinți, deschideți toate mail-urile din partea lui Darius și a echipei de aici de la Wonderland Resort. Da, ne străduim maxim. Pe partea asta ne trebuie la festival. Punem umărul aici, musai de amplificat tot ce face și mai ales tot ce puteți face cu un ajutor în plus. Așa e. Apropo de familie, am câteva întrebări. Bun. Capcană să fie. Să știu, mi-am pus multe, dar le-am lăsat deoparte, că atât de fain o curs, așa de, cum zici tu, acum uns pe suflet dialogul nostru. Nici nu trebuie să mă uit aici să nu fi ratat. Am ratat multe întrebări cu siguranță importante, dar am pregătit câteva din alea fulger, așa, spre final. Și încep cu cea pe care am gândit-o ca fiind ultima, dar mi-ar plăcea să începem cu ea, având în vedere că tocmai ce am menționat importanța familiei. Tu ai 4 copii la care ai ajuns... Mulți înainte. Nu vreau să supăr pe nimeni, dar mulți înainte. La care ai ajuns după fiecare lansare de carte, indiferent de ora la care am terminat, indiferent că am terminat la 1 noaptea sau că eram în Iași sau că eram în Timișoara sau în Oradea sau în Roma, pentru că dimineața la prima oră copiii trebuiau duși la școală de către voi, tu sau soția ta. Da, deci ți-am spus că mă străduiesc maxim. Mai mult, dacă familia și copiii pun pe primul plan, dar nu pe primul plan, că tot timpul zic pe planul 0 înainte de primul plan, da, orice las jos și orice fac ca să fug, să fiu cât mai mult cu ei, deși clar am viață complicată, dar de-aia am și ales să stau aici, că atunci inerent și acum am mâncat cu ei și am venit direct aici. După aceea când mă întorc, îi văd, nu știu ce, mai trimit un mail, intervine ceva, mă duc și repar. Deci da, încerc maxim să fiu cu ei, așa, și revin la treabă. Da, de oriunde mă întorc și fug și dacă ajung la 6 dimineața și toată noaptea am circulat, am cutreierat în lung și în lat lumea, la 4, la 5 mă las avionul, vin, iau rapid orice mașină, îi duc la școală și după aia, nu știu, mă întorc să fac, dar nu există să am altă prioritate. Și mai mult îți spun un exemplu, că acum mi-am adus aminte. Eram tot așa cu Smiley, știi că și el are o fetiță și-o dorit-o mult și eram cu el aici dimineață și s-a pus, totdeauna înainte să aibă copii, zicea, ia am avionul ăla, nu-mi lua cu noaptea în cap, acum aici, ia te rog, la că vreau să duc fetița eu la grădiniță, când se trezește dimineața să trezească, să-ți deschide ochii lângă mine și zice, fii atent, la 5 dimineața i-am avion. Să totdeauna la 4:30, veneam 4:30, îl luam de fiecare dată când venea la noi și îl duceam repede ca să ajungă la fetițe. Și îmi zicea când intram la el, dormea ca îmbrăcat, frate, și încălțat și tot, că nu cumva să piardă avionul, nu cumva să-și deschide fetița fără el ochișorii, știi? Și dormea, m-a impresionat când am văzut că dormea cu Adidas cu tot și așa dormea pe un colț de pat, că nici era numai un pic deschis, adică așternutul era mototolit, că stătea nu cumva să piardă momentul să trezească fetița lângă el, cu taică-so. Da, e un lucru foarte important. Nu vezi? Că cine să seamănă să adună. Așa-i. Apropo de întrebare, dacă ai putea transmite azi o singură lecție fiicei tale, care are 12 ani, una care să-i rămână în suflet pentru totdeauna, care ar fi acea lecție și de ce? Să fie smerită, cel mai important, și în contextul ei, cred că și cel mai greu, și pe departe, dacă reușește să țină echilibrată și smerită și în banca ei, va face lucruri
maxime și minunate și separat a făcut soția de ziua ei acum ca un fel de chestionar cu fiecare copil are și exemplul ei și cum se zice omul care îl ovaționeze sau este o expresie, îmi scapă acum, idolul sau idol, era tati și mame a ei, așa. Deci, da, și ea cred că își dă seama că trebuie să mă urmeze ca exemplu, adică deja au ajuns la vârsta să fie conștientă de treaba asta și da, și eu îi doresc maxim să fie cât de smerită și în banca ei se poate și asta îi va aduce un succes și o putere supremă. Dacă o să se urce la cap, o să se ducă în jos și ea și tot, să ruinează tot ce va fi în jurul ei. Da, smerenia. 100%. Asta a fost ușor răspuns pentru tine. Hai să trecem la lucruri grele. Vin alb sau roșu? Roșu. Muncă de vreme dimineața sau idei la miezul nopții? Idei la miezul nopții. Business plan sau intuiție? Stai că mă mai trebuie încă o dată. Viziune noaptea, din cauza că noaptea e în liniște și atunci poți să-L auzi pe Dumnezeu când își șoptește și atunci poți să intri în comuniune cu El, că de fapt aia înseamnă când te debarasezi de lucrurile astea cotidiene și poți să te conectezi și poți asculta și atunci e ideea aia adevărată și care trebuie și care după aia dimineață când te apuci de treabă trebuie să te ții cu voință pământeană de ea. Dar viziunea este întotdeauna de la Dumnezeu la toți. Și la Smiley, când se apucă de o piesă, tot așa zice că viziunea vine după ce se roagă noaptea și începe să pune la calculator și rupe treburile cu orice artist, cu orice om m-am întâlnit, e aceeași treabă. Deci viziunea de la Dumnezeu, noaptea în liniștea maximă. Ia să vedem dacă mai are sens a treia întrebare. Business plan sau intuiție? Mâna lui Dumnezeu. Leadership blând sau leadership ferm? Ferm. Disciplină și ferm, fără disciplină nimic nu se poate în viața asta. Și în familie, și cu copiii, și în business, și cu noi înșine. În primul rând cu noi înșine, că de la cap să împute peștele, în primul rând cu noi înșine, dacă noi reușim firea pământească să o ținem în frâu, suntem cei mai mari lideri de pe pământul ăsta. Dacă nu reușim, suntem ca lucrurile care le știm în jurul nostru. Asta ar putea fi teaser de podcast al acestui episod. Investiții în oameni sau în tehnologie? Da, pe investițiile oricum sunt efemere, dar mai bine în suflete și în parte spirituală, categoric decât în părți materiale. Trebuie să ții pasul cu tehnologia, deci în principiu e bine din ambele, făcute și pe toate planurile. Trebuie și investiții și lucrurile gândite pe toate planurile. Nu se exclud, părerea mea. Păi, având în vedere background-ul tău și ce... Da, trebuie împreună. Împreună. Inspirație de la un mentor sau învățare din greșeli? Foarte mult învățare din greșeli. Eu nu am avut nimic legat de niciun mentor, nici n-am citit nimic. În schimb, din greșeli, de a spun că oamenii care nu au reușit să facă lucruri ample și complexe și variate în viață, nu prea au cum să dea real sfaturi și să zicem că omul e cult. A avut mentor, a citit multe cărți, are cultural, stă mult mai bine decât mine și e mult mai citit, dar lucrurile trăite le transmis de 100 de ori și e real, omul rămâne și se ridică părul pe mână când îl spui tu și îl poți mișca până în străfundul sufletului și să ia aminte la ce zici tu, pe când dacă i-ai recitat dintr-o carte, ce ai văzut pe net sau pe nu știu ce, cum îi intră pe ureche, așa iese încă de 10 ori. Și pe ochi, și pe nas, și pe toate iese deodată ca și treabă. Deci, foarte important din greșelile tale și 100% din greșeli, maxim, ne sustragem tot înțelepciunea care o avem. Din greșeli, din succes niciodată. Din succes maxim se urcă la cap sau nu învățăm nimic. Dar din greșeli și din când am dat cu burta de pământ, de acolo este 100% puritatea înțelepciunii noastre și șlefuirea noastră din greșeli. Apropo de greșeli și greutăți, cel mai bun an al tău și cel mai prost an al tău? Păi, cel mai bun an al meu, clar, a fost 2019,
2019, cel mai prost an clar 2020, ar fi trebuit să fie cel mai bun an 2020 din toate timpurile din punct de vedere a contractărilor, a tuturor proiectelor și planurilor care le-am avut. Cu lockdown-ul s-au risipit și ele. Da. Așa? Și după aia pot să zic că de cele mai mari realizări anul trecut și în care m-am băgat cel mai mult, din punct de vedere a creditărilor și a investițiilor. Și pe după aia acolo 2022 clar a fost un tăvălug mare din cauza că 2020-2021 cum a fost un gap mare, după aia toate s-au concentrat în 2022. De acolo au fost așa de avalma lucrurile și non-stop, încât nu le-am realizat. Dacă ca un an așezat, 2019 pot să zici că a fost cel mai bun și echilibrat. 2022 clar a fost de vârf, că venea după 2 ani de gaură mare și cred că dacă n-ar fi fost lockdown-ul, cel mai bun an ar fi fost 2020. Eu îți doresc, Darius, ca 2026 să fie cel mai bun an din totdeauna, pentru că anul acesta din toamnă se semnează contractele cu partenerii noi, familiști, care au directori de marketing, părinți, care vor înțelege importanța investiției în familii și să fie alături cu mult, cu puțin, cu prezență, cum o fi, dar să fie alături de astfel de inițiative și astfel de proiecte și în fiecare an să devină cel mai bun an al tău și al vostru. Doamne ajută, așa îmi doresc tot timpul în fiecare zi să fiu mai bun și în fiecare an să aduc un pic mai mult plus valoare societății și a mediului în care trăim și sperăm să și reușim și deocamdată ne zbatem. Cel puțin am reușit în fiecare zi să fiu mai bun decât ziua precedentă și cu mai multă iubire de seamănul nostru și, față de aproapele nostru, aia e cel mai important. Fiecare zi să iubim mai mult și să fim mai buni noi înșine. Dacă asta reușim și să ne întrecem câte un picuț, niciodată nu am avut treabă, cu competiția. Totdeauna cel mai mare și singurul competitor al meu a fost realizările mele, ideile mele și cu eu însumi să pot să-mi pun în practică viziunile care mi le dă Dumnezeu. Exact. Și dacă te ții de ele și în fiecare zi aduci un pic în plus, faci treabă. Darius, sigur, și tu tot așa faci. Este vreo întrebare pe care ți-ai fi dorit să ți-o adresezi și n-am făcut-o? Nu m-am gândit niciodată așa, dar poți să mă întreb orice întrebare îți vine. Păi nu, știi ce am făcut? Noi am lansat propunerea și provocarea către viitorii parteneri și propun să avem un follow-up după semnarea a câtorva parteneriate viitoare. Între timp, îți tare mulțumesc, Darius, pentru absolut tot ceea ce faci pentru noi, pentru comunitate și pentru toată inspirația pe care o aduci, indiferent de dimensiunea proiectelor sau fie că e vorba de viața personală sau profesională. Pe Fatime le-ai convins, știi, să însoară în octombrie. Da? Fain. Da, sincer îmi dau chiar toată silința, toată ființa mea direcționată numai să ajut și să facem lumea mai bună și chiar n-am niciun ascuziș, de o transparență maximă și așa, de o lejeritate de azi pot să mă întreb orice și eu cred că din momentul în care așa m-a direcționat Dumnezeu și mi-a dat să ies în public, a fost din momentul în care îs super împăcat, super liniștit cu mine însumi, în sensul că pot răspunde la orice fără nicio treabă. Orice ți imaginezi. Nu se mai roșește, asta s-a mai văzut. Roșesc, nu. Și fără vin. Nu mai am nicio reținere. Înainte de episod vine după. Da. Deci, cu drag. Oricând, orice întrebare. Dragilor, vă invit să urmăriți canalele de social media Wonderland Resort, să intrați pe pagina de internet wonderland.ro, Wonderland, direct. Cum se aude, .ro. Și neapărat anulați-vă planurile de călătorie, de deplasare, de orice eveniment important. Credeți-mă că merită, eu cel puțin, să știi, Darius, că eu trec pe aici. 1-3 august, oriunde fi, neapărat de a scrie împreună
cu voi sau alături de voi o nouă pagină, din punctul meu de vedere, o nouă pagină a istoriei familiilor din România, fericit, de ce nu, cu tot ceea ce puteți oferi aici la Wonderland. Fericiți, împăcați, mulțumiți. Cu sau fără familie puteți veni, ați auzit. Așa că, dragilor... Important e să fiți dornici de a întemeia o familie sau să o aveți sau să visați la ea. Noi încercăm să realizăm, să împlinim toate visele voastre, din toate punctele de vedere, pe toate planurile. Dragilor, vă mulțumim că ne-ați ascultat, că ne-ați urmărit. Vă invit să țineți aproape, să fiți alături de Darius și echipa lui aici la Wonderland, pentru că, cu siguranță, tot ceea ce fac și vor face vor aduce plus valoare în viața voastră de zi cu zi. Sunt absolut convinsă. Dacă nu cu activități, cu acțiuni, cu siguranță, cu pilde și cu gânduri curate și faine. Sunt Marinela Ardelean, vă invit să vă abonați la canalul de YouTube Wines of Romania, Ai vrut să zici ceva, Darius? Da, așa frumos. Și eu vă mulțumesc din suflet, vă iubesc maxim și nu uitați cel mai important. Orice decizie luați în viață, să luați prin filtrul lui Dumnezeu. Și când vreți să dați un răspuns la copil, și când la un coleg de servici, și când vreți să luați o decizie importantă, să vă puneți în pielea lui Dumnezeu și din perspectiva lui, ca și când, uite-te, ce mi-ar șopti Dumnezeu acum să răspund? Totdeauna, orice decizie luați, orice scoateți pe gură, cumpătați și prin filtrul lui Dumnezeu. Întotdeauna. Și veți ajunge departe. Vă iubim maxim amândoi. Doamne ajută!